Fiind întrebat de frați cum a petrecut în pustie și ce mânca părintele Cleopa, le spunea: învățați-vă să postiți. Eu am mâncat un cartof la zi, dar va veni vremea când veți fi bucuroși să aveți un cartof la săptămână, dacă îl veți avea și pe acela. Cu puțin timp înainte de plecarea părintele Cleopa la Domnul, au venit la el două creștine din comuna Poiana Teiului și au primit binecuvântare. Apoi, cerând cuvânt de folos, bătrânul le-a zis: eu mă duc la Domnul de acum, dar pe voi vă așteaptă vremuri grele. Un alt frate a zis bătrânului: părinte, dacă o să fim în închisoare pentru credință și dacă ni se schimbă gândirea prin hipnoză, avem vreo vină? Nu te poate schimba nimeni dacă ai în inima ta pe Doamne Isuse. Când zici Doamne Isuse, se cutremură tot iadul, numai să zici din inimă. Spunea bătrânul: odată am fost arestat de securitate la mănăstirea Slatina și apoi dus la Fălticeni. Aici am fost bătut și băgat într-un beci în care ardeau câteva sute de becuri. Toți care intrau acolo ieșeau aproape nebuni. M-au băgat și pe mine ca să-mi pierd mințile. Nu mai vedeam cu ochii și nu mai puteam de căldură. Atunci mi-am coborât mintea în inimă cu rugăciunea lui Isus. După o oră m-au scos și s-au mirat cu toții că încă mai vorbeam și mergeam fără să mă țină nimeni. Un frate l-a întrebat părintele Cleopa dacă este mai bine să rămână în mănăstire sau să se întoarcă în lume. Iar părintele i-a răspuns: rămâi aici, nu te mai duce în lume. Acolo este Sodoma și Gomora. Odată era părintele în cimitir și a spus unor frați aceste cuvinte: măi băieți, sunteți înalți ca brazii, dar tot ca brazii puteți cădea la o furtună, pentru că nu vă înfingeți rădăcinile în Sfânta Scriptură și în viețile Sfinților Părinți, care sunt ca o carte pentru noi. Părintele Cleopa Ilie.